Les Stroud, cunoscut și sub numele de Survivor Man, m-a dus recent într-o zonă sălbatică îndepărtată aici în Ontario, Canada. Cabana din pădure în casa de pe lac. Asta este legat de zeci de întâlniri cu omul pădurii. Dar aceasta nu este doar o zonă oarecare de pădure. Este o zonă unde chiar Les a avut experiențe pe care nu le poate explica pe deplin. Și am spus, cred că acela a fost un om al pădurii. Experiențe care, în opinia mea, indică clar spre Sasquatch, după cum urmează să vedeți. Așa că alăturați-vă mie în această aventură cu tematică Sasquatch alături de omul supraviețuitor. În cazul în care cumva nu știți cine este Les Stroud, el este, în opinia mea, cel mai mare expert mondial în supraviețuire în sălbăticie. A avut ani de zile o emisiune numită Omul supraviețuitor, în care se filma singur, supraviețuind în aceste situații dificile din sălbăticie. Practic, el a inventat genul de emisiuni TV despre supraviețuirea în sălbăticie, filmate de unul singur. Și încă face asta mai bine și mai autentic decât oricine altcineva, din punctul meu de vedere. Dar nu a început ca un tip pasionat de omul pădurilor. De fapt, a devenit treptat interesat de acest subiect după o serie de evenimente ciudate care l-au condus în acea direcție de-a lungul anilor, în timp ce era în sălbăticie și supraviețuia. E acel sentiment, nu-i așa? E exact același sentiment. Trebuie să decizi. Ar trebui să fac. Tocmai am auzit un strigăt. Sincer, încă sunt entuziasmat că pot să petrec timp cu tipul ăsta în sălbăticie, căutându-l pe Bigfoot. Dar gata cu asta. Hai să continuăm. Ce răsărit frumos! Tocmai am plecat din cabana noastră din pădure, conducând cam 6 ore până la acasă la nimeni altul decât Survivor Man. Bine băieți, după 6 ore de condus, am ajuns la casa lui Les Stroud. Mâine plecăm în adevărată expediție în Temagami, Ontario, aproape de locul unde Les a avut niște copaci doborâți și alte activități de genul acesta. Nu adie niciun vânt, nu e aer, nimic nu se mișcă. Și un copac mare, ump, bum, cade la pământ. Poate la vreo 18 metri de mine și atunci cred că tocmai terminasem de filmat totul pentru Supraviețuind cu Bigfoot. Așa că modul în care am abordat situația psihologic a fost că pur și simplu m-am gândit. Bine. Sunt aici, dar nu sunt singurul aici. Sunt câțiva Bigfooteri foarte talentați, foarte pricepuți aici, în diverse domenii. Unul dintre ei este prietenul meu, Stacy Brown. Ce faci, prietene? Stacy conduce canalul Bigfoot Underground și s-ar putea să fi văzut, sau nu, un interviu pe care l-am făcut cu el pe canalul lui recent. Dacă nu l-ai văzut, aruncă o privire. Are un canal grozav. Un cercetător grozav despre Bigfoot. Mă bucur că ești aici. Și e prima ta dată în Canada, nu-i așa, Stacy? Așa e, omule. De fapt, pronunțam Timagami pentru că nu aveam nicio idee, nu-i așa? Dar am cercetat puțin istoria, sunt sigur că știi despre bătrânul Yellowtop și acele fotografii din 2009. Cum o chema numele doamnei? Yanis ceva? Fotografiile la care se referă Stacy au fost făcute de o femeie pe nume Jean Hyber, chiar în zona unde plănuim aventura noastră în Temagami, Ontario. Povestea spune că ea stătea afară, lângă cabana ei, când a văzut această siluetă masivă, acoperită de păr, stând la 50 până la 70 de yards distanță. Ea a estimat că avea cam 3 metri înălțime și era extrem de lată. Acum, în mod normal, nu aș da prea multă importanță la două fotografii privite izolat. Dar adevărul este că acestea nu sunt izolate. Din nou, această zonă este plină de oameni de încredere care raportează întâlniri cu Sasquatch, iar Les Stroud este unul dintre ei. De aceea a ales această zonă. Dar nu ai dat click pe acest videoclip doar ca să afli istoria observațiilor din acest loc. Probabil ai dat click ca să auzi părerea și experiențele lui Les legate de Sasquatch. Așa că hai să trec direct la subiect și să-ți spun asta chiar acum. Aceasta este practic cabana mea, o am din, cred că, probabil 2001, poate 2000, doar o cabană mică, o cabană simplă din lemn, din 1972 în pădure. O păstrez simplă, a venit cu familia mea de ani de zile fără să fie atent la nimic. Făceam un episod din Survivor Man cu un tip pe nume Joseph McConnell. Era un episod cu un fan. El a avut ocazia să vină cu supraviețuitorul. Ei bine, asta s-a întâmplat la vreo 3 mile, poate, 2 mile, în linie dreaptă de aici, de unde stăm acum. Și am intrat, iar în prima noapte, un copac cade chiar lângă adăpostul meu. Fără vânt, nimic, doar bum, buf. A doua noapte am mers kilometri întregi toată ziua. Eu am dormit ca un prunc în noaptea aia. Joe vine dimineața și zice: ai auzit toate alea?
A fost vorba de vreo 7 sau 9 copaci, nu mai țin minte. Bum, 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 troznind prin pădure. Și îmi povestește asta a doua zi dimineața. Ce naiba? Așa-i? Deci toate astea s-au întâmplat. Și până atunci mergeam pe aici. Acum suntem la vreo milă de locul acela, în linie dreaptă. Trecem rapid, doar o săptămână, cam 7 zile. Mă întorc aici cu barca, cu motor, urc pe lac în spatele tău, vin pe după colțul ăsta. Acum de obicei vara pontonul ăsta mai are câteva secțiuni în plus, deci e cu încă vreo 12-15 metri mai lung. Nu? Nu? Acolo opresc. E o săptămână mai târziu, la 7 zile după experiența cu Joseph McConnell, care s-a întâmplat la vreo 1 kilometru distanță, în linie dreaptă. Barsa sosește. O acostez. Ies din barcă. Băieții sunt încă în barcă. Ei iau echipamentul și lucruri de genul ăsta. Mă leg, ies pe acest ponton așa și mă duc să leg prova bărcii. Nu e vânt. E mai liniște decât acum. E ca sticla, adică superb. Doar sticlă. Nimic nu se mișcă deloc, nu? Trage aici. Leg barca. În timp ce leg barca, un copac mare cade chiar lângă cabană. Wow. Mă duc cam pe aici. Zic, bine, deci ești aici, bine. Și asta a fost tot. De acolo am lăsat totul așa cum era. Nici măcar nu le-am spus nimic băieților, nimic. Pur și simplu am legat, știi? M-am uitat în sus. Bine, ești aici. Lasă să fie. Acum băieții ies și începem să descărcăm. Și te duc sus la cabală să-ți arăt. Frumos. Deci asta e cabala propriu-zisă, da? Și hai să urcăm aici. Bine, deci terasa asta nu era aici, acoperișul nu era aici, era doar cabana pătrată. Bine. Deci, și dacă mi-amintesc bine, tot ce aveam pe vremea aceea era un set de scări. Așa e? Mint? Partea de terasă era aici, dar nu era niciun verandă închisă cu plasă, nici acoperiș sau ceva de genul ăsta. Am înțeles, deci urcam, mergeam pe această terasă, nu? Bine. Ușa asta era închisă. Ce era aici înainte era o ușă cu plasă, da? Și ușa era doar o ușă veche cu plasă, nu? Așa că în seara aceea stăteam împreună, luam cina, râdeam, jucam cărți, lucruri de genul ăsta. Ne-am dus la culcare. În noaptea aceea a venit o furtună mare. Așa că trecem de la lacul Glassy la o furtună mare. Și aici dacă vine o furtună din nord, practic mă uit la 2 mile spre nord, peste acest lac, totul vine și mă lovește aici. Într-un an, gheața a luat un ponton de 18 metri și l-a făcut bucăți, ca niște bețe de chibrit. Exact. Deci când gheața a venit în acea primăvară, mi-a distrus tot sistemul de pontoane, nu-i așa? Aici vin vânturi puternice, deci ușa cu plasă. Făcând ceva de genul ăsta. Ei bine, ești înăuntru, dormi, suntem înăuntru, dormim, da? Da. Dar m-am obișnuit cu asta, pentru că atunci când se pornesc vânturile, ușa cu plasă e cam lăluie, știi? Așa că auzeam cumva asta. Bine, e în regulă. Dar fiii mei, ei dorm în camere separate, iar eu am dormitorul meu acolo. Și unul dintre fii are pat normal, iar în cealaltă cameră sunt paturi suprapuse. Și în noaptea aceea mergem la culcare. Și apoi hai să mergem pe cealaltă parte a cabanei aici. Deci aici este colțul, evident acesta ar fi colțul de sud-est al cabanei mele. Paturile suprapuse sunt aici, camera de oaspeți este în partea aceea, iar dormitorul meu este mai aproape chiar lângă ușă. Așa că mă trezesc dimineața, iar Logan este pe unul dintre paturile suprapuse din dormitorul din spate. Așa că mă duc și zic: ce faci acolo? Încep să fac glume proaste de tată. Ce, sunteți împreună acum? Adică doar îi tachinez, sunt băieți de 14 ani. Da, exact, așa că doar le fac glume de tată acolo. Nu, n-ai auzit asta? Și zic, să aud ce? El zice, ceva a bătut în cabană toată noaptea. Și eu zic, Logan, ușa cu plasă și vântul. Nu, tată. Pe toate cele 4 colțuri ale cabanei, ceva a lovit cabana. Și am zis, bine, descrie-mi. Și el a zis, a fost cam așa. Știi, ceva de genul ăsta? Așa. Și apoi se auzea în colțul celălalt, departe. Și apoi se auzea în colțul acesta. Și tot auzea asta. Bine, deci mă gândeam, îl ascultam cum povestește asta.
Și din nou, parcă tot încercam să resping ideea cu ușa de plasă. Adică, uite, ușa de plasă. El zice, tată, știu și eu sunetul ușii de plasă, tată. Așa e, nu era ușa de plasă. Ceva lovea colțurile cabanei. Deci, dacă mă urmărești în jurul acestei cabane, fii atent la ceva. Nu există nicio ramură de copac nicăieri aproape de această cabană. Ai putea avea un tip înalt ca acesta stând aici. Poți vedea că avem câțiva cedri înalți acolo și apoi niște chestii de întreținere a apei, ceva de genul acesta. Dar nu există nimic care să lovească cabana. Cu alte cuvinte, dacă am fi avut mulți, copaci de cedru sau pini și, ei bine, era o creangă aici și, vântul o făcea să se miște în felul acela. Nu avem așa ceva evident, ca orice altă casă sau cabană sau căsuță, totul este curățat în jurul ei. Bine, lasă-mă să intervin și să clarific ceva foarte rapid aici, pentru că știu la ce te gândești probabil. A fost doar un om care a vrut să-i facă o farsă lui Les, fiului său și prietenului fiului său. Cineva s-a strecurat pe lângă pereții cabanei lui și a lovit exteriorul acesteia, convingându-i că se întâmplă ceva anormal. Dar trebuie să înțelegi, această cabană este extrem de izolată. Ne-a luat 30 de minute să ajungem acolo cu barca, mergând destul de repede. Și pur și simplu nu sunt mulți oameni prin zonă. Cu atât mai puțin oameni care ar ieși într-o noapte furtunoasă, bătută de vânt, în mijlocul pustietății, doar ca să-i facă o farsă unui tip care nici măcar nu își manifestase încă în public un interes real pentru Bigfoot. Pur și simplu nu are sens. Deci nu a fost un copac și nu a fost o persoană. Unde ne lasă asta? Dar hai să mergem mai departe. Pentru că ceea ce povestește Les în continuare despre momentul când și-a interogat fiul despre acest eveniment, ani mai târziu, e bine face lucrurile și mai clare și chiar mai înfricoșătoare. Acum vreo 4 săptămâni am spus, povestește-mi din nou despre cabană. Am întrebat, ce ai auzit? Și asta a fost ceea ce mi-a spus. Mi-a zis, tată, era ca și cum cineva ar fi luat pumnul și ar fi lovit colțurile cabanii, iar asta se întâmpla alternativ, la momente diferite, pe parcursul nopții. Și a spus, mi-a fost frică. Și Chris a auzit-o. Prietenul lui Chris a auzit-o. Nu a fost doar fiul meu Logan. Apoi a sărit pe patul de sus și au așteptat cumva să treacă noaptea, să mă trezesc eu. I-am întrebat de ce nu au vrut. Am zis, trebuia să mă treziți. Da, știi, trebuia să mă trezești. Aș fi vrut să aud asta. Dar a spus că le-a fost prea frică. Le-a fost prea frică să meargă 5 metri până în camera mea ca să mă trezească. El a intrat brusc și au rămas acolo nemișcați. Și acolo s-a terminat totul acum. Acolo s-a terminat? Dacă încep să pun toate astea cap la cap, încep să mă gândesc la lucruri de genul... Bine, am avut copacul care a căzut, în prima noapte când am ieșit cu Iosif. Apoi am mers 1 kilometru prin tufiș și filmam chestii de tipul supraviețuitorul. În noaptea aceea, undeva între 7 și 9, copacii au căzut și se auzeau troznituri în pădure peste tot în jurul lui Iosif. Și acum, la 7 zile după, suntem aici. Și un copac cade. Iar se bate în pereții cabanii. Corect. Pune toate acestea cap la cap și obții o imagine tridimensională a cronologiei și a posibilităților. Ce a fost, nu aș putea să-ți spun. Coincidență? Sigur. Este o coincidență totală că arborii cad fără niciun pic de vânt. Și copacii chiar cad fără vânt. Putrezesc, cad, le vine și lor vremea. Dar în acel interval de timp, în acele locuri unde le aud, doar uite-te la asta. Și pur și simplu este acea situație în care începi să te întrebi. Coincidență? Eu nu cred. Și după aceea vom ajunge la adevărata expediție în sălbăticie. Tocmai ne povesteai despre experiențele cu împingerea copacilor și bătăile în pereți care te-au făcut să crezi că se întâmplă ceva anormal în acest loc, în jurul acestei cabane. Dar ai avut și alte experiențe în alte locuri care te-au făcut să te gândești la oamenii Sasquatch? Ne poți povesti despre acestea? Cât timp ai la dispoziție? Și de unde să începem, nu-i așa? Adică, asta ține de o viață întreagă. Sunete anormale care se aud în pădure. Când eram, pe la 20 și ceva de ani și studiam supraviețuirea, am auzit țipete pe malul unui lac. Și a fost singura dată în viața mea când am spus, plec de aici. Aveam un prieten de cealaltă parte a unui dig. El n-a auzit nimic, știi? Iar eu eram în adăpostul meu, Ninja. Am zis, plec de aici. Asta a fost singura dată când am plecat din pădure, pentru că suna de parcă niște femei erau torturate într-o ceremonie satanică. Lucruri înfricoșătoare. Cine știe?
Urșii nu fac asta. Ai putea crede că Les a rămas fără povești în acest moment, dar mai are câteva, iar eu le păstrez pentru finalul videoclipului. Unele dintre ele sunt, s-ar putea spune, chiar mai înfiorătoare și mai intrigante decât ceea ce ai auzit până acum. Dar pentru moment vreau cu adevărat să intru în detaliile expediției în sine, pentru că și acolo se întâmplă lucruri interesante. Dar mai întâi, dacă îți place acest conținut până acum, ar însemna foarte mult pentru mine dacă ai apăsat butonul de abonare și clopoțelul de notificări. Mă ajută foarte mult să continui aceste expediții și să încerc să vă aduc adevărul despre Sasquatch. Așa cum am spus, expediția noastră a fost planificată pentru zona sălbatică din Temagami, Ontario. Dar nu am început de acolo. De fapt, am început la câteva ore distanță, la casa lui Les, de la țară. Iar prima sarcină pe listă a fost să lucrăm cu toții împreună, ca o echipă, pentru a instala câteva camere live pentru Bigfoot, oferite de Logan Shesso, care este tipul din spatele aplicației Bigfoot Livestream. Dacă nu ați văzut videoclipul meu despre munca lui, este un proiect fascinant. Practic, el a conceput o modalitate de a instala mai multe camere alimentate cu energie solară, care transmit continuu, 24 de ore din 24, 7 zile din 7, în diverse zone cunoscute pentru activitate Bigfoot din America de Nord. Și a surprins unele lucruri cu adevărat intrigante și derutante. Les a vrut una dintre instalațiile de livestream Bigfoot ale lui Logan la el acasă, pentru că se gândește că este posibil să se întâmple activitatea acolo. Așa că asta am făcut, prima dată. Toată lumea a pus mâna la treabă, inclusiv Les. Logan lucrează din greu la cea mai nouă sistem de transmisiune live pentru Bigfoot, care va fi montat aici, la Les Stroud acasă. Cum merge treaba, Logan? Merge. Dar bineînțeles nu eram acolo doar ca să instalăm camere de streaming. Eram acolo ca să planificăm expediția noastră după Sasquatch în Tomogami. Așa că stând în jurul mesei din bucătăria lui Les în acea seară, asta am făcut. Dar imediat au început să apară dificultăți. Am undeva locația exactă unde au fost doborâturile de copaci. Cred că aceste două X-uri albastre au fost... Acesta este copacul singular din prima noapte. Pentru că am intrat pe această potecă și apoi pare că poteca continuă, dar nu e așa. Se pierde și nu duce nicăieri. Și aici pare că poți să treci pur și simplu pe uscat. Nu, e o grămadă de apă. Ne-a luat 7 ore să mergem de aici până aici. E nebunie. Nici măcar nu e o milă și ceva. A fost incredibil. Bună dimineața, băieți! Sunt aici, în camera de zi a lui Les Stroud, încă la el acasă. Tocmai am avut o noapte foarte relaxantă într-o căsuță mai jos pe deal, izolată și încălzită și tot ce trebuie. Plecăm în expediție puțin mai târziu în această dimineață, dar înainte să plecăm, m-am gândit că v-ar plăcea să vedeți această colecție foarte impresionantă de mulaje de urme pe care Les o are aici pe masă. Unele dintre ele, desigur, le recunosc. Acesta este celebrul mulaj Dennis Hereford și puteți vedea cât de detaliat este acesta. Cred că văd chiar și unele urme de creste dermice pe călcâi. Poate că nu, e greu de spus, dar aceasta a fost întotdeauna una dintre cele mai bune. Foarte multe detalii anatomice acolo. Aceasta este una dintre cele mai clare mulaje de la locul filmului Patterson-Gimlin. Poți vedea, comparativ cu mâna mea, cât de mare este aceasta. Așa că ne împachetăm rulota cu lucrurile noastre și o mulțime de lemne de foc. Glamping, nici măcar nu te preface că ne chinuim aici. Da, nu, asta nu înseamnă să ne chinuim, pentru că scopul nu este să ne chinuim. Scopul este să fim acolo, în natură. Și un foc mare este ceva ce atrage aceste ființe. Așa că o să ne punem în zona lor și o să ne facem disponibili. Dar înainte să facem asta, vreau să vi-l prezint pe un alt membru al echipei noastre de expediție. O'Neill de Scopta, care a devenit un prieten foarte apropiat de-al meu și care are niște experiențe și perspective foarte interesante despre Sasquatch. Dar trebuie să vă avertizez, s-ar putea să nu fiți pregătiți pentru tot ce are el de împărtășit. Cu siguranță eu nu eram pregătit atunci. Bună, mă numesc O'Neill de Scopta. Sunt un polițist pensionar. 30 de ani, primii 10 ani în prima linie și ultimii 20 de ani într-o unitate tactică, SWAT, pentru voi, americanii. Abia când un prieten de-al meu din poliție
a avut o întâlnire față în față în timp ce vâna elan în Searchmont, Ontario. Și pentru că îl cunoșteam personal, asta m-a făcut să mă ridic de pe canapea și m-am gândit că trebuie să ies în pădure și să experimentez asta pe pielea mea. Așa că de atunci a fost ceva despre care am vrut să aflu mai multe, personal. Și nu era vorba să demonstrez ceva cuiva. Nici nu aveam intenția să scriu cărți sau altceva de genul acesta. Pur și simplu am avut un interes deosebit pentru subiect. Așa că am avut mai multe experiențe. Am fost destul de norocos. Am văzut, am auzit sunete, am găsit urme, le-am simțit mirosul. Cred că dacă mă întrebați care a fost cel mai impactant lucru, ar trebui să spun că întâlnirea vizuală. Ei bine, ar fi greu de ales. Întâlnirea vizuală sau poate o conversație prin intermediul prietenei mele care este telepată. Am avut o discuție cu ei. Deci asta ar trebui să fie pe primul loc. Bine, înainte să plecați, când auziți de partenera telepată a lui O'Neill, vă rog să aveți răbdare. Acesta nu este subiectul principal al acestui videoclip, dar trebuie să vă spun. Mai târziu, am întâlnit partenera lui Michelle O'Neill și încă sunt uimit de multe dintre dovezile abilităților ei, pe care le-am văzut personal, iar creierul meu analitic, ca să fiu sincer, a încercat să le respingă. Până când experiența trăită m-a făcut să nu mai pot lupta împotriva lor. Dar vă voi povesti toate acestea într-un episod viitor. Pentru moment, să rămânem la această aventură Bigfoot, alături de Les Stroud. Începem cu O'Neill, care ne povestește despre această întâlnire pe marginea drumului pe care a avut-o. Mergeam cu el în vehiculul său de-a lungul autostrăzii spre Tomogami și ne-a povestit despre un Sasquatch pe care l-a văzut stând până la brâu în apă, în timp ce conducea prin aceeași zonă. Chiar acolo unde începe iarba, stătea chiar unde începe iarba. În apă? Da. Până la brâu, dar uriaș. Rabbit Lake Road. Am ajuns. Acum mai avem puțin de mers pe aici. Au fost multe observații în această zonă. Drumul acesta este notoriu pentru istoria observațiilor și incidentelor care au avut loc aici și în zonele din jur, pe lac și în pădure. Cred că o să mergem să vedem. Vreau să merg să văd Rabbit Lake. Așa că mergem să vedem dacă apa pe care intenționam inițial să intrăm cu barca este inaccesibilă așa cum ni s-a spus. Dar dacă nu, aici vom merge. Acesta era planul pe care îl aveam. Acesta este planul lui Joe Alanul, chiar aici. Bine, o să verificăm asta. Vreau să văd lacul, vreau să mi se demonstreze că este încă plin de gheață. Dar o să mergem, cel mai probabil o să urcăm acolo. Grozav! Bine, continuă. Nu e atât vorba despre ploaia pe care am avut-o. Iată-ne în mai și ni s-a spus că încă este prea multă gheață pentru bărci. O să mergem să ne asigurăm că așa stau lucrurile. Planul nostru actual este să campăm undeva mai accesibil, fără să folosim bărci. Deși asta s-ar putea schimba, vom vedea. În concluzie, o să facem tot posibilul să ne punem într-o situație în care să nu fim epuizați fizic, să nu ne fie frig, să nu fim uzi și să nu ne simțim inconfortabil. Să fim pregătiți mental și fizic pentru a avea o interacțiune și o conexiune cu oamenii pădurii. Am ajuns la locul nostru de campare. Acesta va fi casa noastră pentru următoarele 16 ore. Din fericire, nu am mers prin zăpadă și prin desișul plin de apă atât de mult pe cât am crezut. Știi că nu am semnat un acord de apariție. O să-l trimit agentului tău. Poți să faci asta cât vrei. Au un loc special unde le arhivează. Asta este destul de aproape de zonele unde s-au petrecut activități, unde copacii au fost doborâți. Suntem puțin la vest de baza lacului Rabbit din Tomogami și tocmai ne instalăm tabăra. Pentru următoarele câteva ore voi sta treaz toată noaptea să vedem dacă se întâmplă ceva. Așa că acum spar niște vreascuri aici. O să fac un foc mare. Pentru că O'Neill spune că Sasquatchii se bucură de focuri și de oameni care se comportă natural și se distrează. Așa că vom vedea. Îl avem pe infamul sau faimosul, depinde cum vrei să privești, domnul Cabana din pădure. Acesta este Robert Maxwell. Maxwell, chiar acolo? În spatele camerei este Stacy Brown Jr. care o ține. Probabil de aceea se mișcă imaginea. Iată contextul pentru asta. Am început prin a ne uita pe hărți. Am vrut să-i aduc pe toți acești tipi la cabana mea de pe lac. Mi s-a spus că lacul era înghețat. Nu este, dar încă mai este multă zăpadă care ne împiedică să ajungem la lac. Și probabil sunt valuri de aproape 1 metru acolo în larg. Oricum, nu o să vâslim cu o canoe prin așa ceva.
Așa că planul B, am început să ne uităm la toate traseele și potecile. Am găsit unul care părea perfect. Aproape perfect. E aproape de locul unde copacii au fost doborâți. Când am fost cu Joseph McConnell, eram singur. Și în linie dreaptă nu suntem nici atât de departe de cabana mea. Deci, asta e. O să stau cu grupul ăsta de pierd de vară și să văd ce se întâmplă. Așa că următorul pas este să facem un fel de ceremonie de grup. Nimic prea formal. Dar să ne adunăm și să proiectăm intențiile noastre bune către această zonă și către Sasquatch, care sperăm că sunt prin preajmă. Și de asemenea, prietenul meu floridian poartă mănuși și căciulă. Da, nu-l poți învinovăți. Diferența de temperatură față de acum doar câteva ore pentru el a fost chiar extremă. Fără îndoială. Care era temperatura când ai plecat de acasă? În casa mea Așa e. sunt 94. A fost bun, a fost plăcut. Deci cât arată acum? De la 94 la vreo 40, poate? Da, aș zice că se simt vreo 33 dacă ar fi să dicesc. Realitatea este că americanii nu ar putea niciodată să facă față. E bine, asta e doar o parte, nicio problemă. O să facem drumeții de o zi ca să vedem. Căutăm structuri din bețe și alte semne ale lor, deci cred că e un loc perfect să petrecem seara. Să facem drumețiile înainte să se întunece, să facem focul și apoi vedem. Poate chiar ieșim puțin și pe întuneric, vedem noi. Dar focul îi va atrage. Mereu mi se întâmplă asta, așa că să ținem pumnii strânși. Niciodată nu știi cu pasionații de Sasquatch. Obișnuiam să merg în pădure noaptea, adică, ca să fiu sincer cu tine, dar îi vânam sau căutam semne. Da, s-ar putea să ai parte de o interacțiune, cum ar fi o bătaie sau un țipăt sau ceva de genul ăsta. Dar dacă vrei să te conectezi cu ei, atunci trebuie să-ți exprimi intențiile. Să fii respectuos când oferim tutunul. Poate vom rosti câteva cuvinte. Aceasta este o ofrandă de tutun indigen. Și vom cere permisiunea de a intra în pădure. Deci suntem respectuoși înainte să intrăm. Și astfel începem cum trebuie. Și apoi, cu intențiile potrivite, doar purtăm o conversație plăcută. Dacă sunt interesați, vor veni să ne vadă. Nu am nevoie de cuțit, folosesc mâinile, de obicei. Nu vreau să-i fac pe băieții ăștia să se simtă prost. Așa că vreau să cer permisiunea și binecuvântarea spiritelor pădurii și oamenilor Sasquatch. Vă mulțumim că ne-ați permis să intrăm în pădurea voastră. Vă rugăm să ne binecuvântați și să ne protejați. Vă ofer acest tutun ca un dar. Acum, de fapt, dacă nu te deranjează, poți să ne explici acest proces, de unde l-ai învățat? De ce? De fapt, am învățat asta de la Chione Lapserdis, care a avut mai multe interacțiuni cu oamenii Sasquatch pe o perioadă de 60 de ani. Am petrecut mult timp în pădure, așa că mi-a fost ușor să fac drumeții cu rucsacul și să merg în sălbăticie pentru a-i căuta și a interacționa cu oamenii Sasquatch. A fost în septembrie 1979 în Wisconsin, la o fermă, unde un Sasquatch a început să vorbească cu mine telepatic. Și a avut conversații continue cu comunitatea indigenă. Iar tutunul a fost întotdeauna un dar pe care indigenii l-au oferit spiritelor pădurii și în unele cazuri oamenilor Sasquatch. Procesul meu, foarte asemănător, dar diferit. Și l-am dobândit, dacă mi-amintesc bine, în principal când eram în Peru. Și eram cu mari preoți în cași și făceam un traseu montan de 5 zile. Și aveau mereu pe cineva în fața lor. Întotdeauna era cineva care mergea în față și cânta la fluier. Dar era modul lor simbolic de a cere permisiunea la fiecare pas pe parcurs. Pe măsură ce trecem de la drum, la tufiș, la potecă, la această zonă stâncoasă, la acel câmp, fiecare loc are propria sa energie conștientă. Și astfel, cererea constantă e ca și cum, da, intri în această casă, dar e aproape ca și cum ai trece printr-o serie de case și de fiecare dată când mergi mai departe, întrebi, e în regulă dacă intru? Mulțumesc foarte mult, mulțumesc pentru asta. Și știi, am adoptat acest obicei și nu l-am pierdut niciodată. Așa că mă uit la o pantă, mă uit la o pădure și dacă spun că cer permisiunea, ce înseamnă asta cu adevărat? E distractiv? E interesant? Este vorba doar de un fel de mică practică spirituală? Nu. Pentru mine este o conexiune adevărată cu o ființă conștientă.
Deci da, pentru unii oameni este prea mult, dar eu voi intra în conceptele despre conștiința copacilor, a plantelor, bineînțeles a animalelor și apoi desigur a oamenilor, pădurii. În acest moment am pornit într-o drumeție în jurul zonei de camping, căutând orice semne potențiale ale lui Sasquatch. La început am găsit doar urme obișnuite de animale, dar nu a trecut mult timp până când au început să apară și alte lucruri. Survivorman examinează excremente. Nu, asta nu e rău. De fapt, probabil că e doar o vulpe mare și bătrână. Ce? Da, e o vulpe mare. Dacă nu e mare, știi ceva? Asta e nou-nouță. Nu e. De fapt, e râs. E râs. Da, e râs. Acum, ce a zgâriat el pe pământ în jur? Totul e topit. Asta era deasupra zăpezii, bine, am înțeles. Da, e râs pentru că ai asta, ai și asta, ai acest punct, așa. Un pic salut. Da, dacă era canin, ar fi fost trup, nu? Dar asta merge spre acel punct, așa. De fiecare dată când merge așa, o să fie o felină. Are dimensiunea potrivită, are textura potrivită, are tot ce trebuie. Asta e râs. Garantez asta. Și sunt mulți râși aici, o grămadă. Obișnuiam să prind sau să pun capcane pentru iepure de zăpadă aici tot timpul. Încercam să adun cam 100 ca să fac o pătură și am reușit. Dar râșii sunt peste tot. Deci e ca un puma, doar că mai mare. Da, exact, doar că mai mare. Dacă ar fi fost un puma, ar fi fost de 2 ori mai mare, dar ar arăta exact la fel. Am găsit niște rupturi foarte interesante de copaci, pe care din ultima mea expediție pot să le recunosc ca fiind rupte într-un mod care cel mai probabil nu e natural și nu e cauzat de greutatea zăpezii sau de vânt. Una aici jos și una acolo sus. Este o fractură de tracțiune, spre deosebire de... Este o cedare prin îndoire, spre deosebire de o cedare prin forfecare. În mod normal, lemnul se va așchia sub un unghi și este slab la forfecare. Deci, în mod normal, când lemnul cedează prin forfecare. Aceste rupturi de copaci sunt diferite, pentru că ele cedează prin îndoire, într-o fractură de tracțiune. Și există doar anumite moduri, anumite condiții care trebuie să apară înainte ca acel lucru să poată ceda. Dacă ar fi fost o ruptură laterală, atunci ai fi văzut o despicare diagonală. Asta e tot greutatea zăpezii, nu-i așa? Și zăpada care apasă copacii în jos. Poate crengi acoperite de gheață, devin grele și apoi se așează zăpada peste crengile acoperite de gheață și atunci totul se îndoaie așa. Asta e o modalitate de a privi lucrurile. Cealaltă este că sunt îndoite intenționat, dar eu aș numi asta zăpadă. Da, ca să arate diferența, nu? Cu siguranță mă voi întoarce aici. Și ce o să cauți când te vei întoarce? Ieșiți, predați-vă. Asta mie nici măcar nu apare pe GPS-uri sau pe hărți sau ceva de genul ăsta și nici nu e prea bine întreținut, dar ăsta e un traseu spre nord, e grozav. Faptul că știu că există aici deschide o lume de posibilități. Interesantă mica pauză de tensiune aici. Lumină. E destul de ușor, ar fi putut fi natural, dar pe de altă parte poate că nu. Încă o posibilă ruptură de copac aici. Mi se pare o ruptură de copac prin tensiune. E un mesteacăn aici în spatele acestui balsam. Nu știu dacă poți vedea asta, dar mie mi se pare că nu există așchi diagonale. Și asta e răsucită. Interesant. Poți să vezi acea răsucire acolo sus? Asta mi se pare destul de nenaturală. Aici e o altă posibilă ruptură de copac. Poți vedea vârful acestui copac conifer rupt. Și nu știu cât de bine poți vedea punctul de rupere acolo sus prin această frunziș, dar de fapt este o ruptură curată care pare făcută prin tracțiune. Deci, după cum ați văzut, am tot observat din ce în ce mai multe dintre aceste posibile rupturi de copaci făcute de Sasquatch. Unele dintre ele erau convingătoare, altele nu prea. Dar ceea ce nu mă așteptam era ca prezența acestor rupturi de copaci în zonă să ducă la o discuție grozavă între mine și Les. Discuție care mi-a evidențiat modul în care el își echilibrează convingerea cu un scepticism sănătos. Lucru pe care eu îl admir cu adevărat la Les. Le-am văzut de ani de zile. Sunt de-a lungul potecilor și așa mai departe.
Adică, uite aici câteva exemple clasice de rupturi de copaci, nu-i așa? Și mă gândesc la asta. Și există și alte explicații. Și cred că e în natura noastră să ne dorim și să vrem. Știi, ne dorim, e ca și cum... Uite la asta, hai, nu pot să explic asta. Dar uneori, din cauza asta, ne scapă și lucrurile evidente. De exemplu, știu că aici, mersul cu snowmobilul e ceva important. Așa că ar exista tendința, să zicem, ca un cercetător Bigfoot să se uite la un copac și să spună: hai, asta e la 3 metri înălțime. Nu există nicio șansă ca un om să fi rupt acea creangă la 3 metri înălțime. Adevărat, cu excepția faptului că, în mijlocul iernii, sunt 2 metri de zăpadă și ei trec cu snowmobilul care e la 1 metru deasupra solului și creanga le stă în cale, iar ei poartă mănuși groase și sunt minus 30 de grade. La minus 30 de grade poți rupe copacii cu 2 degete pentru că pocnesc. Se rup foarte ușor pe ger. Copacii sunt foarte ușor de rupt. Am făcut asta de 100 de ori eu însumi. Copaci groși, ca acest copac de aici, la minus 30 de grade. Pentru mine nu e mare lucru. August, niciodată nu o să fac asta. Deci asta e una, o motoneață și oameni. Dar cealaltă, și asta chiar o arată, de asta am vrut să vin aici și să o evidențiez pe asta. Știi, din nou, e ca și cum, wow, uite-te la rupturile astea. Dar dacă te uiți puțin mai atent, în primul rând știm că zona asta e plină de elani. Și elanii, asta e, totul e roz de elani. Asta e genul de hrană pe care o adoră. Și de ce aș crede că ar putea fi elan? Ei bine, ce fac ei? Este că vin pe aici, și acum vorbim despre istorie naturală, nu? Vin pe aici. Acum, sunt mari. S-ar putea să fie și ei deasupra zăpezii. Deci sunt mari, sunt înalți, au un set mare de coarne, până târziu în decembrie de obicei, poate chiar la începutul lui ianuarie, unii dintre ei chiar puțin mai mult de atât. Deci sunt mari, sunt înalți, au o coasă mare, știi, ca o coasă de fermier pentru tăiat iarba. Asta e pe vârful capului lor. Ei iau ceva de genul ăsta și pur și simplu îl trag în jos. Și spun, da, mai puțin, dar, bine, dar. Uite, toate capetele sunt ciupite. Asta e tot lăstar de muse. Fiecare vânător de musi îți va spune că un mus a mușcat asta, a mușcat asta, a mușcat asta. Deci, asta cade jos cu un corn. Mușcă, îl ridică la loc. Asta e ruptă jos, un corn, la fel. Aș fi de acord cu tine în privința posibilității, mai puțin în ceea ce privește comunicarea, potențiala comunicare prin ruperea copacilor. Dacă asta sunt ele, cel mai probabil este între specii și nu pentru noi. Așa e. Ei spun ceva, comunică. Sunt dispus să merg pe această idee. Dar apoi să poți dintr-o dată să spui și acum o să-ți spun ce comunică ei. Asta e deja prea mult pentru mine. Ghicești. Pur și simplu ghicești. Da, și deja există destule speculații în acest domeniu. Da, serios. În ceea ce privește ramurile rupte, îți mai spun ceva. Cea mai convingătoare pe care am văzut-o vreodată pentru mine e una în proporție de 99%. Au fost 2 copaci implicați. Era copacul rupt și încă un copac. Și s-ar putea să fi văzut această ruptură. E la locul cu radio. Todd ne-a arătat-o. Era un copac înalt, dar subțire, sănătos și viu. Cam de 12 metri dacă ar fi stat drept, dar nu stătea drept. Era aplecat, aproape paralel cu solul, dar avea o formă asemănătoare unui curcubeu. La capătul de sus al acestui copac era un al doilea copac, un puiet. Era un conifer și avea o ruptură perfectă, cauzată de tensiune. Fără așchi, fără tăieturi diagonale. Și acea ruptură de copac era înclinată peste vârful acestui copac îndoit și arcuit de 12 metri. Avea frunze verzi sălătoase, era sub o presiune elastică uriașă. Puteai să îl în jos și se întorcea cu forță înapoi în ruptura copacului. Iar ruptura de copac, poziționată peste curbura acestui copac, de 12 metri, îl ținea apăsat sub o tensiune extremă. Nu văd cum natura ar putea face asta. De aceea, pentru mine, acela este un 99%. Înțeleg. Da. Pentru că singura obiecție la asta este de unde știi că natura nu poate face asta, nu? Asta e singura obiecție. Da, nu spun că nu poate. Doar că nu văd cum ar putea. Ceea ce descrii sună aproape ca o capcală de cădere, de tip figura 4, unde ai un fel de cârlig și dacă n-ar fi fost pentru acel cârlig,
Corect, ar urca. Interesant. Cred că știu despre care vorbești. Probabil ți-a arătat-o el. Da, mi-amintesc asta. Mi-amintesc că era una și era de genul, ei bine, chestia încă trăiește. Ei bine, am tras eu însumi de ea. Și, adică, nu aș fi vrut să am mâna deasupra ei când a sărit înapoi și a lovit copacul care o ținea jos. Forța aia de acolo mi-ar fi rupt degetele. Da. Bine, hai să mergem, hai să ne relaxăm. Apropo, în caz că nu ai auzit, Les lucrează în prezent la un documentar absolut uimitor cu tematică Sasquatch. Se numește Întrebarea despre Bigfoot. Va fi lansat în jurul Crăciunului 2026 și eu unul abia aștept să-l văd. Les chiar mi-a arătat câteva previzualizări în timp ce eram în această excursie. Și pot să-ți spun că acest film va schimba complet paradigma în ceea ce privește înțelegerea fenomenului Sasquatch. Așa că să nu-l ratezi. Rămâi la curent verificând regulat canalul de YouTube al lui Les. Survivorman Les Stroud este numele canalului său și al tuturor celorlalte platforme de socializare ale sale. Proiectul este finanțat în întregime prin campania Kickstarter a lui Les, ceea ce înseamnă că nu are un producător care să impună exact povestea care este spusă. Totul depinde de Les și de abordarea lui deschisă și sinceră față de acest fenomen ciudat. Și dacă vrei să susții producția prin campania Kickstarter a lui Les, voi lăsa un link pentru asta în descrierea de mai jos. Pot să-ți promit, bazându-mă pe ce am văzut și pe ce știu despre abordarea lui Les, că va merita cu adevărat să susții proiectul și să aștepți rezultatul. Din nou, în preajma Crăciunului 2026 rămâi pe fază. Continuă să verifici canalul lui Les. O să fie grozav. Stau aici la locul nostru de campare cu un ceai din plante sălbatice, făcut din ierburi adunate de acest domn. Hai să vedem ce gust are. Proaspăt și cu aromă de pin. E excelent. Nu știu. Dar apoi amintește-ți că ai dat peste acel pompier care era vânător de tauri pentru un curcan. Și tipul i-a spus lui Buba înainte să plece, da, a zis, ai grijă, ceva se furișează prin tabăra mea noaptea. Așa e. Și a mai zis că și el se numea Buba. Așa că el a zis, bine, nicio problemă. Și atunci cred că i-a urmărit în paralel până la tabăra lui. Dar a doua zi, lumini și sirene. A fost mare agitație cu rangerii și poliția. Tipul peste care am dat era făcut bucăți. Tabăra lui era făcută praf. I-au găsit trupul. Tipul care a fost ucis. Da. Așa că Martin Grove spune, cred că am fost ultima persoană care l-a văzut vreodată. Nu am mers să cutreierăm pădurea pe întuneric căutându-l pe Sasquatch. Experiența mea m-a făcut să cred că această abordare oricum nu funcționează. Nu o să-i păcălești niciodată pe aceste ființe și nu o să-i prinzi niciodată pe nepregătite, ca să zic așa. Așa că am ales pur și simplu să ne purtăm firesc, omenește, în jurul focului de tabără, să facem focul mare și luminos, să facem multă gălăgie, să ne distrăm, să râdem, să vorbim, ceea ce, după cercetările mele, a fost mereu lucrul care atrage cel mai mult orice Sasquatch din zonă. Dar ceea ce nu mă așteptam, în mijlocul tuturor acestor lucruri, era ca noul meu prieten, Stacy Brown, de la canalul The Bigfoot Underground, să fie unul dintre cei mai vii povestitori pe care i-am întâlnit vreodată. Așa că ne-am urcat pe acest Kawasaki Mule și ne plimba prin toată proprietatea. Știi, ei zic, un investigator BFRO a văzut ceva aici, la cineva s-a mărâit aici și tot așa. Și urcăm în vârful dealului, în spatele proprietății lor. Trebuie să traversăm un pod și apoi urci destul de abrupt până în vârful acestui deal, unde este o buclă mare. Ei bine, au oprit vehiculul și au mers cam 1,5 metri în pădure și acolo erau niște structuri, mici, chiar mici. Sunt cam de mărimea genunchiului meu acum. Dar sunt destul de complexe, știi? Ne gândim, bine, doamna asta a făcut lucrurile astea. Știi, e doar o bătrânică singuratică și atât. Ne arată lucrurile alea, ne arată niște arcuri și era un lucru pe care îl numeam scara. Și erau 2 copaci care erau arcuiți. Și avea o creangă întinsă deasupra. Așa e, și arăta exact ca una dintre acele vechi balanțe, știi? Dar oricum, ne întoarcem la locul unde urma să stăm și ne lasă acolo. Și era la cabana înjunghierii. Așa că, ca să ajungi la cabana înjunghierii, trebuia să mergi pe un drum care era mărginit de pini plantați. Și apoi ajungeai într-un fel de poieniță rotundă și acolo era o baracă.
Arăta ca la Jason Voorhees sau ca în Masacrul din Texas. E cel mai prost decor posibil, cred, pentru a campa, nu-i așa? Și vine noaptea, ieșim la plimbare, urma să facem puțină căutări de Bigfoot. Ei bine, ne întoarcem pe dealul acela de lângă cântar. Și stăm pe marginea dealului, care coboară într-o râpă. E un pârâiaș mic acolo, apoi terenul urcă din nou. Și stăm acolo probabil vreo oră și știi cum am spus, era noiembrie, așa că nucile de hickory cădeau. Dar am observat că ele cădeau în sus, adică săreau în sus pe deal. Și aveam un termovizor industrial, folosit de obicei pentru a căuta un punct defect într-un fir sau ceva de genul ăsta. Știi, are un ecran pe spate. Și doar scanez zona, iar pe cealaltă parte a râpei este un mic grup de copaci. Nimic de care ai crede că te-ai putea ascunde. Dar există o semnătură termică uriașă în spatele lor și e de 2 ori mai mare decât copacii. Așa că ne panicăm. Suntem de genul wow. Bine, ne întoarcem. Acum, de la acel loc până la tabăra noastră, dacă mergi pe trasee, știi, e cam 1,5 mile. Dar ceea ce nu ne-am dat seama era că era doar la 2 dealuri distanță. Oricum, ne întoarcem la tabără și auzim pași. Acum, este un pârâu care curge de la vest la est și se unește cu altul care curge de la nord la sud, iar acesta este jos la vale. Și deci, auzim pași. E noiembrie, toate frunzele au căzut, așa că se aude un foșnet puternic. Și au ajuns în punctul în care am zis, bine, ne joacă feste. O să-i prind, așa că iau lanterna și o îndrept spre copacul în spatele căruia s-au oprit pașii. Și zic, trebuie să ieși, știi, nu poți să stai aici la nesfârșit. Când îți spun că am ținut lanterna pe copacul ăla timp de 10 minute, aș fi surprins dacă am ținut-o 8 minute. Adică, 10 minute, nu? Și apoi mă gândeam, naiba, doar, știi, e o veveriță sau un raton ceva a urcat în copacul ăla. Mă întorc înapoi pe deal și imediat ce ajung din nou în vârful dealului, pașii încep din nou. M-a așteptat să plec. Așa-i? Și asta continuă să se întâmple. Auzeam trosnituri, mormăieli, știi? S-a ajuns până acolo încât am zis, lăsați-ne în pace. Știi? Spun asta către pădure. Acum, ține minte, în momentul ăsta mi-am scos pistolul și l-aveam la mine. Era un Ruger Red Hawk 44 Magnum placat cu nichel. Se vedea clar. Nu are sens pentru mine să continui să păcălești pe cineva, mai ales dacă e speriat și are arma la el. Dar spun către pădure, vă rog, lăsați-ne în pace. Opriți-vă, nu mai e amuzant, știți? Ne întoarcem și ne așezăm. Stau pe lada frigorifică. Prietenul meu începe să bea, ceea ce oricum aveam de gând să bem. Așa e. Dar pentru că mi-a fost frică, n-am mai vrut să beau. Eram de genul, da, s-ar putea să trebuiască să plecăm de aici. Ceva de genul ăsta. Și deci vorbim despre ceva. Și apoi începem să auzim parcă o respirație grea. Așa, nu-i așa? Și ne uităm în sus și chiar la marginea luminii focului, exact cât poate să lumineze, deci poate vreo 10 metri, nu așa? Și acolo este, stă acolo. Se uită la noi, știi? O vreme care ni s-a părut o veșnicie, deși probabil n-a fost mult. Și apoi pur și simplu se întoarce și pleacă. N-aș spune că avea 2,5 metri. Adică poate că avea cam 1,80 m, 2 metri, dar era undeva în intervalul ăsta. Și era doar slab și lung,
Oamenii spun de multe ori că părea uman. Dar ceea ce am văzut eu avea trăsături umane. Nasul semăna cu nasul unui afroamerican. Știi cum uneori au nasul acela lat și turtit? Dar apoi arcadele sprâncenelor păreau de parcă era est-european sau ceva de genul, știi? Și nu cred că ochii lui erau adânciți. Cred că doar arcadele sprâncenelor sunt atât de pronunțate. Știi, da, avea păr pe față până sus, la pomeț. Barba nu era lungă ca a mea, dar nu avea cap conic, ci un cap rotunjit, știi? Iar ochii erau negri, arătau ca ochii unui cal. Poveștile lui Stacy erau sincer suficient de fascinante în sine, dar misterul din jurul acelui foc de tabără nu s-a oprit la ceea ce avea el de împărtășit. Pentru că în timp ce vorbea, câțiva dintre noi am auzit ceva. Ceva care din păcate a fost prea încet pentru ca microfoanele să poată înregistra, dar totuși toți am auzit. Acum câteva minute, Stacy ne povestea despre întâlnirile lui. Și din pădurea chiar din spatele nostru, eu și Logan am auzit amândoi un sunet distinct. Încet, dar totuși sesizabil, care părea a fi o vocalizare. L-aș descrie ca pe 3 mici strigăte, foarte apropiate între ele. Eu și Logan ne-am privit unul pe altul în timp ce Stacy vorbea. Nu a fost tare, dar amândoi l-am auzit clar. L-am auzit și mi-am întors capul în acea direcție, încercând să-mi dau seama ce era. Și apoi pur și simplu am simțit cum Robert m-a atins. M-am uitat la el și amândoi eram de acord. Da, amândoi am auzit asta. Nu știu ce a fost, dar pot să spun că așa a sunat. Ca cam 3 mici strigăte. Up! Chiar în spatele nostru pe aici. Da. Și lucrul interesant este că aceasta este a doua posibilă vocalizare, slabă, dar distinctă, pe care au auzit-o membrii ai grupului nostru. Prima a fost cu câteva ore mai devreme. Am auzit. Și Logan a auzit-o pe aceea. Și O'Neill a auzit-o pe prima. A fost acum câteva ore. Eram toți așezați chiar lângă partea dreaptă a lui Stacy și a fost un sunet foarte slab, aș spune un hup, dar a fost foarte slab. Așa că a trebuit să confirm cu tine, Robert, și cred că și cu Les. Și voi ați spus, da, am auzit și noi. Deci nu a fost ceva ce am auzit doar eu. A trebuit doar să confirm, pentru că era încet, dar era un hup foarte slab. Și acum când spui asta, de aceea te-am întrebat, ce ai auzit? Ai spus? Iar eu am zis, exact, asta e. Este exact în același loc și foarte asemănător. Se aud niște sunete ușoare, ca niște ups. Deci, da, sunt șanse mari ca același să stea acolo, uitându-se și ascultând. Sunt foarte răbdători. Pot sta acolo ore întregi. Am stat și am ascultat o vreme după aceea, dar din păcate nu s-a mai întâmplat nimic. Sasquatchii din zonă nu erau pregătiți să se arate mai mult decât acea mică serie de sunete whoop pe care le-am auzit. Dar m-am uitat totuși în jurul liniei copacilor cu camera mea cu vedere pe timp de noapte, doar ca să văd dacă apare ceva. După aceea ne-am distrat puțin și am ascultat niște muzică. Scrie o carte. Da, e chiar în inima ta, da. Nu, e ceva de genul, vreau să scriu o carte, o voi scrie, pentru că nu suport să citesc. Știi, trebuie să am o carte audio sau ceva de genul, trebuie să fiu mereu în mișcare. Tu asculți cărți audio. Da, e bine, unora le place să citească, asta fac eu. Știu că multora le place asta, foarte mulți. Nu, serios, foarte mulți ascultă doar cărți audio. Așa că, după o noapte lungă petrecută lângă pădure la foc, ne cazăm la un hotel pentru puțin somn pe timpul zilei și un mic dejun bun înainte să plecăm din nou. O să fie o ușurare binevenită. Gata, am ajuns. Pat. După câteva ore de somn, care sincer au părut mult prea puține,
Am decis împreună să mergem în sfârșit la cabana lui Les, așa cum plănuisem inițial. Nu știam încă, dar ne așteptau acolo niște experiențe minunate. Băieți, al naibii de enervanți, mă enervați! Relaxează-te, nu te grăbi, așează-te, bucură-te de drum. Bine ați venit în Stroudland. Serios? În primul rând... Outland. Prima cursă în afara orașului pe lac, a spus el. Hai să începem. Stacy poartă pantalonii mei izolați, pentru că el e obișnuit cu clima din Florida. Cabana din pădure, în casă, pe lac. Așa că vom începe de acolo. Cred că vom ajunge să ne luptăm chiar până la pontonul meu de la mal. Se pare că am ajuns. Așa că o să mergem lateral acolo, pur și simplu aliniază-o lateral. Îți poți imagina asta? Pentru că ei scad nivelul apei cu 5 metri în fiecare an. Deci dacă aici scade cu 5 metri, în regulă. Uite-te unde suntem. Cabana faimoasă Green Tree. Ce facem, domne? Go, da. Aș spune să vă puneți toate lucrurile personale, poate, deoparte. Pe veranda închisă. Verandă. Și relaxează-te. Deci aceasta este cabala pe care o descriai, unde fiul tău și prietenul lui au fost ținuți treji de bătăi în toate cele 4 colțuri, corect? Corect. Și ce altceva s-a mai întâmplat aici? Totul are legătură cu faptul că a trecut o săptămână de la momentul în care mulți copaci au fost doborâți, ceea ce în linie dreaptă e doar ca 3 mile poate cel mult în direcția aceea. Tragem cu barca la mal, apa e ca oglindă, legăm barca. Un copac mare cade chiar pe aici pe undeva. Știu că deja ai auzit povestea asta de la Wes, dar motivul pentru care o recapitulăm din nou este că de data asta el a împărtășit un detaliu suplimentar care o face și mai intrigantă și fascinantă. Nici măcar nu l-am găsit vreodată, dar un copac mare a căzut aproape de cabană și nu am reușit să-l găsesc. Așadar, acest copac uriaș cade și este atât de mare și de zgomotos, încât Les îl aude de jos, de la malul lacului, la cabană. Și totuși nu reușește să-l găsească atunci când merge să-l caute. Și nu e ca și cum ar fi multe locuri unde să se poată ascunde un copac uriaș căzut. Cunoștea zona. Dacă ar fi fost un copac prin apropiere, destul de aproape încât să facă acel zgomot, în mod normal ar fi trebuit să-l găsească. Da, am avut și o senzație asta, o ușoară furnicătură pe șira spinării, o senzație ciudată. Dacă un tip atât de experimentat în sălbăticie ca Les Stroud nu poate găsi un copac mare căzut pe care tocmai l-a auzit, atunci cine ar putea? Dar pentru mine intriga acestui eveniment, a acestei povești, merge dincolo de atât. Pentru că și eu am experimentat acest fenomen al sunetului unui copac care cade când eram în Clem 2, Columbia Britanică. E atât de abrupt aici, asta e problema. Chiar nu am unde, aproape nicăieri să-mi pun picioarele. Același loc, apropo, unde și Les însuși a avut niște experiențe și a filmat unul dintre episoadele Survivor Man Bigfoot. Un copac tocmai a căzut acolo. Un copac foarte mare. Vreau să intru puțin în speculații cu asta, unul la mână. Aș vrea să fac asta mai mult în discuție cu voi, Robert și O'Neill și Gașca și toți ceilalți. Dar cad lucruri. E una dintre acele situații în care nu ar trebui să fim aici acum. Pur și simplu nu ar trebui să fim aici. Șansele să ajungem aici erau uriașe de mici. Și apoi totul continuă să se așeze la locul lui, ca o mașinărie veche și bine unsă. Nu pentru că am lucrat inteligent, în afară de faptul că am fost precauți și am încercat să nu facem ceva greșit. Mi s-a mai întâmplat asta odată, într-o misiune de căutare și salvare. Pur și simplu eram ghidați și ghidați și ghidați. Credeam că facem totul greșit, dar până la urmă l-am găsit pe tipul acela. E la fel și aici. E ca și cum suntem purtați, doar ne vedem de treabă. Mergem odată cu valul, dar continuăm să fim ghidați către circumstanțe ideale, cum a fost locul de campare de aseară, care a fost perfect. Acum, ce făceam noi acolo? Nu prea am întins o capcană, mai degrabă ne-am făcut cunoscuți în zonă. Suntem aici și o să mergem la cabană
Și nu voi vorbi despre conceptul de semnături psihice. Întreabă-l pe O'Neill pentru detalii despre asta. Dar ideea este că le dăm de înțeles că suntem aici. Practic trezim zona prin prezența noastră. Și s-ar putea să le placă asta. Sau s-ar putea să nu le placă. Sau s-ar putea să nu le pese deloc. Dar întotdeauna merită să încerci. Absolut. Așa că facem doar un mic tur al terenului din jurul cabanei. Și am dat peste această mică plajă ascunsă de nisip, absolut superbă. Superb. Să sperăm că vom obține un șir clar de urme chiar pe acest nisip. Mă uitam, stai puțin, lasă-mă să fac una rapid. Asigură-te că o pui în zona rupturii de la mijlocul tarsului. Cei care au făcut urmele omului supraviețuitor. Da, ar trebui să merg. Ar fi trebuit să fac asta. O să reușești. Doamne ferește, Les, uită-te. Ce e asta? Ce e, băieți? Doamne, urme aici? Nu știu cum s-a întâmplat asta. Oricum e frumos. Tocmai spuneam, de aici răsare soarele dimineața. Deci, aici îmi beau cafeaua la răsărit. Abia aștept să-l văd mâine dimineață. În acest moment, am decis să avem o întâlnire informală despre Bigfoot, stând în jurul focului de tabără la cabana lui Les. A fost o conversație grozavă. Nu o să vă arăt tot aici pentru că durează peste o oră, dar dacă vreți să vedeți totul, a fost postat ca transmisiune live atât pe canalul lui Les, cât și pe canalul lui Stacy, The Bigfoot Underground. Așa că puteți vedea totul acolo. Dar deocamdată o să vă arăt doar momentele importante. N-am spus că poți folosi transmisiunea mea live. Du-te și folosește-ți propria transmisiune live. Omule, deci suntem la cabana mea din Tomogami și am fost aici. Ei bine, o să-i pun la curent. I-am invitat pe toți acești domni deosebiți aici din mai multe motive diferite. Și pentru voi toți de acolo, vedeți ce se întâmplă e că voi mă urmăriți pe mine, pe transmisiunea mea live. Dar și Stăsi are transmisiunea lui live. Așa că pentru voi, fanii lui Stăsi de acolo, eu și Stăsi ne știm de foarte, foarte mult timp. El poate să explice cu alte ocazii, dar ne știm de foarte, foarte mult timp. Ne-am întâlnit pe platoul unui film cu ghinion. Nu menționa, nu o să spunem numele. Suntem prieteni de atunci și de atunci mi-am dorit să-l aduc pe Stăsi în Canada. Și surprinzător Vama l-a lăsat să intre. Și apoi, pe parcurs, că l-am trecut la Robert din cabana din pădure, a fost pentru că eram fan al muncii lui de pe YouTube. Și cred că ți-am trimis un mesaj direct prin YouTube, prin DM-ul de pe YouTube și i-am lăsat doar un mesaj. Nu știu dacă verifică sau nu, așa că am lăsat doar o notiță spunând "Hei omule" și am luat legătura, așa că acum Robert e aici sus. Revin din nou pe partea asta, Logan Chiso conduce Bigfoot Livestream, iar Bigfoot Livestream este o aplicație fantastică. El merge prin tot felul de zone din practic toată America de Nord și instalează camere care funcționează 24/7. Și putem chiar să avem o mică dezbatere despre unele dintre aceste lucruri și despre eficiența lor și așa mai departe, pentru că fiecare dintre noi are o părere diferită despre fenomenul cunoscut sub numele de Sasquatch. Iar în stânga mea este O'Neill. Eu și O'Neill am luat legătura acum câțiva ani prin e-mail când lucram la Survivorman Bigfoot. Și o mică digresiune rapidă aici. Pentru cei dintre voi care urmăriți transmisiunea mea live, văd unele comentarii, de genul "Omule, încă mai face prostiile alea cu Bigfoot?" Dacă nu vă interesează subiectul ăsta, fenomenul ăsta, atunci uitați-vă la Severance pe Netflix. Dar asta ne privește pe toți. M-am gândit, știți, de ce să nu invit pe băieții ăștia, pe care îi cunosc cât de cât, cred că pe Stacy o cunosc cel mai bine, și de ce să nu invit să urce. Și ideea a fost să venim aici la Tomogami, la cabana mea, în aceeași perioadă când am fost aici înainte, filmând episodul Survivorman pentru fani cu Joseph McConnell. Și am avut lovituri în pereții cabanei și copaci împinși la pământ și tot felul de întâmplări ciudate. Deci perioada anului este chiar acum. Acum. Asta s-a întâmplat de fapt acum 10-11 ani. Deci multe se pot schimba. Bine, deci asta e. Echipa lui Stacy, echipa mea, voi toți sunteți la curent și în cele din urmă și echipa lui Robert de acolo. Toți sunteți la curent cu modul în care am ajuns aici. Dar intrând direct în subiect, unul dintre lucrurile pe care încerc să le fac în ultima vreme este să mă îndepărtez de folosirea anumitor termeni.
Sunt un mare admirator al muncii lui Christopher Noel, dar nu am ascuns niciodată faptul că nu-mi place să folosesc termeni care diminuează profunzimea fenomenului. Așadar, dacă spunem vorbire mentală, când de fapt vorbim pur și simplu despre posibilitatea telepatiei mentale, atunci spuneți telepatie, nu spuneți vorbire mentală. Vorbirea mentală. Sună de parcă am vorbit despre stăpânul inelelor, știi, sau despre ceva fantastic, știi? Și dacă spunem Bigfoot, ne referim de fapt doar la numele care a apărut în anii 1950 din cauza unui articol de ziar. Și sună foarte comic, știi? Și a devenit comic. Acum, am numit filmul Întrebarea despre Bigfoot și probabil că nu o să mă răzgândesc în privința asta. Și există un motiv pentru asta, pentru că pentru mine este un semn de întrebare, inclusiv numele de referință. E ca și cum de ce îl numim Bigfoot. Și afli că de fapt este doar o referință caragioasă din cultura pop nord-americană. Sasquatch în sine este o versiune anglicizată a unui termen din limba Salish de coastă, pe care probabil nici nu-l putem pronunța corect. Ar fi ca și cum aș încerca eu să pronunț spaniola. Nu pot, nu-i așa? Nu pot să înrulez limba. Cred că mai aproape de atât nu pot. Ei bine, și știi, asta datează de sute de ani. Deci cum îl spuneau ei de fapt, nu-i așa? Nu știm, dar l-am preluat. Cred că, din anumite puncte de vedere, presupun că e măcar mai bun decât Bigfoot. Sabe este numele folosit de Dene în nord. Baqua e pe coasta de vest. La fel și Clem, da? Toate aceste nume diferite, de aceea, așa cum am spus, de aceea am numit acest film Întrebarea despre Bigfoot. Dar sunt atât de multe întrebări. Și așa cum am spus, chiar și titlul. Dacă ar fi după mine, aș inclina să ne îndepărtăm de versiunea comică pe care o vedem peste tot și să ne gândim, stai puțin. Vorbim despre oameni aici? Credeam că vorbești despre un monstru înfricoșător din Boggy Creek. Credeam că vorbești despre o maimuță mare și inteligentă. Nu, vorbim despre specii de hominini. Nu Homo sapiens, dar destul de aproape. De fapt, când ne uităm, nu vreau să intru în detaliile despre ADN și toate celelalte, dar când te uiți la posibilitatea împărtășirii ADN-ului prin împerechiere, este cu siguranță o posibilitate, dar deja spun prea multe. Da, e bine, are perfect sens. Știi, ne referim la așa zis și oameni sălbatici ai pădurii. Toate culturile indigene ar avea asta. Tocmai citeam ceva din 1855. Asta spun toți. Oamenii sălbatici, păroși, care trăiesc în pădure, ei ne-au ucis pe noi, noi i-am ucis pe ei. Ei ne-au răpit pe noi, noi i-am răpit pe ei. Am făcut schimburi cu ei. Am purtat războaie cu ei. Asta nu-mi sună a gorile, știi? Care sunt gândurile tale despre asta, Robert? Ei bine, ca să adaug la asta, ai perfectă dreptate. Termenul înțeles istoric, atunci când este tradus în engleză, din zecile și zecile de triburi nord-americane, s-ar traduce istoric ca om sălbatic sau om păros. Ei au înțeles ceva ce noi am pierdut din vedere din cauza prostiei care este asociată cu termenul Bigfoot și ceea ce au înțeles ei este că acestea erau o formă de oameni. Din nou, statutul de persoană, distinct de cel al Homo sapiens, înseamnă o ființă cu voință proprie, cu capacitatea de a raționa și care acționează pe baza unei inteligențe reale, nu doar a instinctului animalic. Dar asta merge dincolo de oamenii indigeni de pe continentul nostru. Dacă te uiți la relatări antice, documente, înregistrări și credințe istorice, practic, de pe fiecare continent al lumii, găsești înțelegeri echivalente. Nativii din insulele Solomon, de exemplu, vorbesc despre 3 tipuri diferite de uriași, acoperiți de păr, de mărimi variate, cu personalități diferite, cu semnificații spirituale diferite. Și totuși, firul comun care leagă toate acestea este că aceștia sunt un alt grup de oameni din munți, din păduri. Și, în general, nu este o idee bună să te amesteci cu ei. Nu este bine să mergi în anumite locuri ca om după lăsarea întunericului. Nu este bine să faci anumite zgomote în anumite zone, pentru că acei alți oameni de acolo sus au anumite reguli și coexistăm cu ei. Pe baza acestei înțelegeri fragile, care există peste tot în lume. Cred că știi.
Și asta este ceva ce cred că este relativ foarte neînțeles sau necunoscut. Vorbeam despre asta mai devreme. În America de Nord mereu credem că suntem cumva centrul universului, centrul pentru orice. Și te gândești la toate lucrurile legate de Sasquatch din America de Nord și totuși publicul larg nu este conștient că de fapt acestea pălesc în comparație cu numărul de interacțiuni și relatări și așa mai departe care există. În munții Caucaz din Rusia siberiană, în Tibet, în sud-estul Asiei. Acolo, cum spui tu, da, știm că sunt acolo sus. Pur și simplu nu mergem acolo, ne ținem departe de ei. Și aici avem, știi? Poate că sunt 500 de întâlniri pe an despre care am putea auzi, dar asta nu e nimic comparativ cu restul lumii. De fapt, se întâmplă mult mai multe lucruri în restul lumii. Ei bine, restul lumii, dar și restul istoriei, știi? Înainte de era modernă, o concepție greșită, uriașă, s-a amestecat cu ridicolul cu care societatea mainstream privește fenomenul Bigfoot este această idee că ar fi un fenomen modern. Că, să zicem, de prin 1950 încoace, câțiva tăietori de lemne care căutau distracție au inventat termenul și conceptul. Și asta e pură ignoranță, pentru că avem milenii de istorie din toate colțurile lumii, din nou, descriind același lucru. Consecvență între relatări și grupuri de oameni timp de mii de ani, fără să fie avut contact între ei. Pe fiecare continent locuibil de pe planetă. Locuit, nu Antarctica, evident. Exact. Deci, chestia cu ficțiunea este că atunci când ai creatori independenți, ai unui fenomen fictiv, nu va exista nicio consecvență între ele. Pentru că imaginația mea, imaginația lui Stacy și imaginația lui Les sunt diferite. Este același motiv pentru care nu poți să te aștepți ca cineva să aibă aceleași vise noaptea ca tine. Dar când ai un fir comun de consecvență între aceste grupuri de oameni necontactați, separate de oceane și mii de mile, este prea ciudat ca să fie o coincidență. Și din nou toți îi descriu ca fiind oameni. Așa că în acea seară am făcut din nou un foc de tabără. Și nu știam, dar toți eram pe cale să auzim ceva foarte ciudat dinspre copaci. Acum țineți-vă cai. Știu că ceea ce tocmai ați auzit au fost, clar, bufnițe cu coadă dungată, dar era și un alt sunet amestecat cu cele ale bufnițelor. Un sunet pe care, din nou, nu-l puteți auzi cu adevărat în acest videoclip, dar un sunet care era foarte diferit de cel al bufnițelor și care ne-a făcut pe toți să simțim fiori pe șira spinării. Nu, acela nu a fost la fel. Acelea sunt imitații. Erau bufnițele. Și apoi a fost acela. E pur și simplu complet diferit. L-am auzit. Suna ciudat. Era ca un râs. Cred că da, dar acela nu a sunat deloc ca celelalte. Am auzit eu sunt. Nici măcar nu a fost asemănător. La asta mă refer. E ca și cum ar fi un fel de râs acolo. Ai auzit vreodată o bufniță făcând asta? Nu. Nici măcar nu știu vreo pasăre de noapte care să scoată sunetul ăsta. Știu că sună de parcă am zice, iar începe, nu? Dar frate, am tot ascultat acele bufnițe în fiecare an de când sunt aici. Aveți același tip de bufnițe aici sus, adică doar bufnița cu dungi? Da. Da, niciodată nu am avut. Și am auzit mai multe bufnițe decât atât cântând deodată pe lângă râu, sigur. Dar niciodată n-am auzit ceva să râdă așa. De asta nici nu m-am gândit prea mult la asta, pentru că probabil asta fac ele pe aici. Nu fac asta. Mai târziu Les a căutat și s-a gândit că poate totuși era un alt strigăt de bufniță, unul foarte diferit și ciudat. Dar eu personal nu sunt sigur. O zi grozavă. O seară grozavă. Acum e timpul să ne culcăm aici lângă foc. În acest sac de dormit împrumutat de la Les, salteaua mea de dormit, chestia asta va fi plăcută și confortabilă. De cealaltă parte a focului este Logan. Abonează-te la Bigfoot Live Streamer.
Când m-am trezit pe pământ, înțepenit și cu dureri, pentru că nu am mai dormit pe jos de ceva vreme, nu mi-am dat seama. Dar eram pe cale să regret serios din cauza a ceea ce Les și Stacy văzuseră cu o seară înainte. Când în loc să meargă la culcare, ca Minnie și Logan, ei au ieșit la o plimbare nocturnă până la lac. Ceea ce au văzut era prea slab pentru ca vreunul dintre telefoanele lor să poată înregistra, dar amândoi sunt destul de siguri că a fost real. M-ai condus într-un loc din pădure aseară. Vrei să vorbim despre asta sau vrei să păstrezi pentru filmul tău? Te referi la partea în care ai întins mâna și m-ai ținut de mână? Pentru că ți-a fost frică? Sunt bucuros să vorbesc despre asta. Da, luminile pe care le-am văzut în timp ce stăteam pe acea bancă. Da, muzica pe care o cântai, din nou, nu vreau să-ți stric surpriza, dar muzica pe care ai cântat-o, ca să zic așa, a fost puternică. Și o ascultam cum răsuna printre copaci. Și am început să mă gândesc, omule, dacă e ceva pe aici acum, nu are cum să nu audă asta. Așa e, nu are cum să nu-i afecteze. Așa că mergem mai departe, continuăm și te duc într-unul dintre locurile mele speciale de observație. Și, bineînțeles, era beznă totală, nu? Ții minte, era ca și cum poți să vezi lacul? Și la început nu puteam. La început nu vedeam nimic. Așa e... E doar întuneric, știi? Dar când ai spus, ai văzut acea lumină, ai văzut acea lumină? Știi, instantaneu m-am gândit la perioada petrecută cu Devon Mason și m-am gândit la sfere. Eram de genul, vezi o sferă? Nu ți-am spus asta, dar mă gândeam la asta, știi? Și apoi ai văzut încă una. Nu știu despre ce vorbești. Dar apoi, da, am văzut una. Acum, când spun că am văzut una, ce înseamnă asta? Mă uitam la una? Nu. Era ca în periferia privirii tale. Este ca. Așa, știi? Și apoi... Da, chiar așa a fost. Și unul era doar pornit, oprit. În regulă. Deci, licurici. Toți cei care se uită acum la noi și ne ascultă vor spune licurici, băieți. Adică, știți ceva despre asta? În primul rând, nu e perioada potrivită a anului. Încă nu au apărut. În al doilea rând, licuricii au un fel de pulsație specifică. Au anumite culori pe care le emit. Sunt mult mai mari. La fel ca acestea, nu știu ce erau, ce a fost. Pot doar să-ți spun că dimensiunea a ceea ce am văzut era ca niște luminițe mici, ca niște ace. Da, sclipiri mici, ca niște ace de lumină. Asta nu e licurici, nu-i așa? Și am văzut 3, 2 cumva în spatele capului tău și una, cea din stânga mea, era strălucitoare. Ca știi tu. Deci, dacă doar tu le-ai văzut, spui, e bine, gâfâia, ați urcat pe un deal? A fost o mică viziune sclipitoare, pentru că își trăgea sufletul, ceva de genul ăsta. Dar nu ai fost doar tu. Am văzut și eu. Și amândoi am comentat și era bufnița care a trecut chiar pe la spatele nostru acolo, a fost foarte aproape. Și ai observat că nu am vorbit despre asta. Ai observat totuși că am auzit bufnițele chemând în diferite momente, în diferite locuri în noaptea aceea. Acea bufniță era chiar în spatele nostru. Nu a făcut sunetul clasic. Nu a făcut asta. Doar a zis hu. Da. Era diferit de toate celelalte. Și era chiar în spatele nostru. Și apoi am avut luminile. Ei bine, cealaltă chestie. Am văzut luminile de culori diferite. Când ai spus azi că le-ai văzut albe, am fost surprins, pentru că nu am vorbit despre asta. Nu. Știi? Tu le-ai văzut el? Da, eu le-am văzut verzi. Acum, sunt daltonist. Ar fi putut fi roșii. Bine. Dar eu le-am perceput ca fiind verzi. Tu le-ai perceput ca fiind albe. Așa este. Ce e asta? Știi la ce mă refer? Adică nu înțeleg. Și i-am spus unui prieten de-al meu, Ryan, aceste lucruri par să existe aici, la marginea câmpului nostru vizual. Și foarte rar ai șansa să te uiți direct la ele, dar sunt mereu aici. Știi? Lumina. Și aseară a fost la fel. Și apoi pur și simplu am continuat să vorbim despre muzică și despre altele. Am încetat să mai menționez asta. Da. Adică am încetat să mai spun, hei, ai văzut-o pe aia, ai văzut-o pe aia? E puțin. Doar hai să continuăm să facem asta. Dar acolo era un loc special. Și deci... Ce facem cu asta? Cineva care ascultă asta, ce face cu ea? Pur și simplu o iei așa cum este. Înțelege că, așa cum am spus, nu eram drogați, nu eram beți, nu eram fără suflare după ce am urcat un deal. Stăteam liniștiți.
Nu invocam nimic altceva în afară de lucrurile ceremoniale pe care le-ai făcut înainte. Și amândoi am văzut luminițe sclipitoare care zburau în jurul nostru. Într-un loc unde nu ar trebui să fie licurici, într-o perioadă a anului când nu ar trebui să fie licurici. Și nu arătau deloc ca licuricii. Temperatura, nu știu, cu siguranță nu erau licurici. Da, asta e, aici în Canada, asta se întâmplă în iunie. Așa e. Deci, cel pe care l-am văzut în stânga mea nu era chiar în periferie. Era puțin mai, știi? Aș vrea să spun la ce oră era. Știi, la 10:30. Era mai degrabă, era puțin mai spre 10:30 decât spre 9 fix. Știi ce vreau să spun? Așa e. Și acela a fost unul puternic. Adică era destul de luminos încât să nu pot să-l confund cu altceva. Știi, celelalte două sunt de genul nu știu sigur. Și nici nu a fost vorba de puterea sugestiei, pentru că deja văzusem unul, chiar când vorbeai despre faptul că ai văzut unul. Da, exact. Deci, nu știu, omule. Tu ce crezi despre asta? Nu știu, cred că asta era. Cred că așa trebuia să fie. Știi, pentru că m-ai întrebat și tu de ce ai ales locul ăsta, cum ai găsit copacul ăsta, pentru că era în afara traseului. Știi ce vreau să spun? Locul unde am făcut eu treaba mea. Și a fost, adică mergeam pe traseu și parcă ceva îmi spunea, du-te acolo. Ia-o pe aici. Deci asta e instinctul tău, exact. Asta înseamnă să fii ghidat. Și chiar dacă nu se întâmplă nimic, nu contează, pentru că tu îți urmezi instinctul, exact. Știi, și eu cred că foarte rar pot merge lucrurile prost atunci când îți urmezi instinctul. Sunt jos la mal aici, după ce am petrecut noaptea afară, pe pământ, lângă cabana lui Les, de aici de la lacul Rabbit. A fost o seară și o experiență minunată. Nu am avut nicio activitate semnificativă. A fost un grup de păsări care la un moment dat scoteau sunete toate odată. Și apoi a fost o altă vocalizare la un moment dat, în timp ce stăteam toți în jurul focului de tabără, care a fost ciudată, mai degrabă ca un râs. Și credem că ar fi putut fi tot o buvniță, doar că făcea un alt tip de sunet, dar a fost ciudat. Deci asta a fost o posibilitate. Și apoi am avut acele vocalizări slabe în noaptea precedentă la celălalt loc, dar nu a fost o activitate prea intensă. Dar ceea ce a fost cu adevărat uimitor aici este această experiență de legătură între noi, bărbații de aici, uniți în căutarea adevărului și a înțelegerii despre aceste ființe uimitoare. Legătura creată și, sincer, frați pe viață. Frumusețea și armonia acestui lucru. Prietenul meu, Stacy, mi-a spus mai devreme în această dimineață că acesta a fost adevăratul dar de la Sasquatch în această excursie și sunt 100% de acord cu el. În acest moment ne făceam bagajele, pregătindu-ne să plecăm din cabană. Expediția se apropia de final. Dar ți-am promis mai multe povești intrigante despre Sasquatch de la Wes, așa că iată-le. Altă dată mai târziu am avut... mergând spre cortul meu. Așa că am ceva afară, lângă cort. Tocmai m-a trezit. Era întuneric, eram cu soția mea și amândoi am auzit. Și apoi am făcut genul de lucru tipic pentru un ghid. Eram doar noi doi, în mijlocul pustietății, departe, în nordul Canadei. Și am zis, hei, ursule, ursule. A spus asta? Nu, știi ceva? Lasă-mă să reformulez. Cred că, de fapt, ce am spus atunci a fost pur și simplu... Suntem aici. Așa, nu-i așa? Și ca ghid mereu spui, hei, ursule, hei, ursule. Cred că am spus asta. Și apoi s-a oprit. Și apoi doar l-am auzit. Deci are sens, este un... Și apoi doar. Și s-a întors și a plecat. Și am spus soției mele de atunci, asta se întâmpla acum mulți ani, în 1990. Și au spus, cred că acela a fost un Bigfoot. Fără să știu nimic. E ca și cum ai fi copil și ai citit Carele zeilor, știi? Să auzi despre Seth Harian și Hendersoni, omul de $6 milioane. Cred că acela a fost un omul pădurii. Și chiar și soția mea de atunci, a spus, știu. Eram foarte experimentați în istoria naturală. Nu era un elan, nu era un urs care mergea în propriile urme. Nu era asta. Erau pași grei, bipede. S-a apropiat la vreo 9 metri, poate, 12 metri de cort. Până în ziua de azi, regret profund că nu am deschis fermoarul cortului. Dar când se apropia, am încremenit. Îl puteai simți în pământ. Am zis, la naiba. Dar cred că eram în sacul de dormit. Și mi-amintesc că mă gândeam. Trebuie să fac mult zgomot doar ca să ajung la fermoar.
și orice ar fi o să dispară. Nu știu, logica ta, cine știe. În mijlocul nopții, ceva biped, știi, ar putea fi un oarecare răufăcător, un condamnat ascuns. Ei există pe aici. Sunt condamnați în pădure care supraviețuiesc aici, furând de la drumeți și din cabane. Asta e o idee înfricoșătoare. Gânduri cu adevărat înspăimântătoare. Apropo de asta, lasă-mă să te întreb totuși. Ai descris o vibrație care venea din pământ, pe care o puteai simți prin podeaua cortului tău. Crezi că vreo ființă umană, chiar și un luptător de sumo, ar avea masa corporală necesară ca să producă așa ceva? Deloc. Dar asta nu contează pentru mintea ta în acel moment. Nu contează ce logică lași să treacă prin creier, prin sita care este creierul tău. Nu contează, pentru că emoțiile tale vor să explice asta. Știi? Și fica, gândul că ar putea fi un fost condamnat pe aici, știi? Și, Doamne, se întâmplă să fim în mica lui vale unde s-a ascuns în ultimii 15 ani. Asta e ceva cunoscut, să o spunem așa. Gândul imediat este, ăsta e un omul pădurii. Foarte puțini oameni se gândesc la asta. Imediat încep să cauți explicații raționale pentru orice altceva. Așa că acum să trecem mai departe, în Alaska. Acum sunt Survivor Man, în cea mai bună formă a mea. Am mare succes peste tot în lume. Genul a fost acum lansat și definit. Și sunt în Alaska. Și nu sunt acolo pentru omul pădurii. Nu, era încă doar un hobby trecător, de genul, ar fi tare dacă ar exista. Ar fi atât de tare. Dacă ar exista o maimuță mare, inteligentă și păroasă, nu-i așa? N-ar fi tare. Și acolo îți fuge mintea. Nu te gândești la o altă specie din genul Homo. Nu te gândești la alți hominizi, la niște ființe bipede asemănătoare omului. Nu te gândești la asta. Te gândești la legenda din Boggy Creek? Cam atât de departe merge mintea ta dacă nu te implici mai mult, cel puțin pe vremea aceea. Așa că apoi sunt în Alaska, fiind Survivor Man, și poți vedea asta în scene. Poți, am spus asta de mai multe ori. Poți. Mă vezi filmând scena în care fac un pat din iarbă și tot mă opresc și mă uit în jur. Și apoi mă întorc la treabă. Și ceea ce auzeam erau troznituri. La ce mă gândeam era, este un ors grizzly? Omule. Și apoi mă gândesc, bine, caiacul e acolo, ursul grizzly e acolo. Dacă trebuie să fug, pot să... Știi, încep să gândești ca un om obișnuit cu pădurea. Mă gândesc la siguranță, la lucruri practice, la mișcări pragmatice, dacă un grizzly e acolo și e interesat. Dar mă gândesc și că urșii grizzly nu troznesc tufișurile în felul ăsta. Poți să ai un urs negru sau un grizzly peste tine. Și țineți minte, eu nu suport ca oamenii să se teamă de animalele sălbatice. Și știți, urșii sunt ucigași. Și știți, dacă o iei pe calea lui Joe Rogan, totul vrea să te mănânce. Eu, deloc. Știu cum să mă descurc aici fără o armă. Poate cu spray cu piper în teritoriul grizzly. Dar ei pândesc, pot să fie peste tine. Pot fi chiar acolo în câteva secunde. Nici nu vei ști că veneau. Și un grizzly nu o să facă poc, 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 poc. Asta nu o să. Un grizzly nu o să facă asta. Poate un elan. Un elan ar putea face asta. Un elan poate să calce și să troznească. Deci, elanii au un mod interesant, e o dihotomie, un mod paradoxal de a se mișca prin pădure. Ei pot trece prin pădure și nici nu ai ști că au fost acolo. Plutesc, adică. 500-550 de kilograme trec prin pădure și nici nu-ți dai seama. Sau pot trece prin pădure ca și cum ar fi Dumbo elefantul, rupând fiecare creangă. Nu le pasă. I-am văzut făcând mult zgomot și nu știau că sunt acolo. Știi, troznind și fiind neîndemânatici. Adică un elan poate muri rupând gheața pe un râu, știi? Pentru că sunt neîndemânatici. Oamenii atribuie prea multă frumusețe, perfecțiune și furtivitate animalelor sălbatice. Și animalele sălbatice fac lucruri prostești. Cad. Veverițele cad din copaci, nu-i așa? Elanii mor pentru că au traversat râul greșit. Deci ar putea fi un elan. Bine, e în regulă. Dar apoi, ce s-a întâmplat, și am mai spus această poveste, este, și probabil asta a fost cea care a schimbat totul, aud ceva, să zicem, la 10-15 metri sus, în copac. Aud acea gorilă mare. Oh, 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 oh. Dar tocmai am făcut asta, nu-i așa? Trebuie să-ți imaginezi un torent de aer și o forță vocală, știi? De 10 ori mai puternică decât asta. Așa-i? Întreaga zonă a reverberat cu acest sunet.
dar dacă s-a întâmplat doar o dată, e altceva. Așa că acum îngheț. Ei bine, apropo, de data asta deja strânsesem camerele, terminasem cu scena mea fiind supraviețuitor, așa că acum îngheț. Ei bine, nu face asta. Din nou, de 5 ori, de 5 ori la rând. A făcut asta, se oprește cam 10-15 secunde, apoi o face din nou. Și atunci mă gândesc, camera e în spatele meu la vreo 10 metri. Dacă aș putea doar să apăs pe înregistrare și să prind măcar sunetul, chiar la asta mă gândesc acum. Dacă aș putea măcar să prind sunetul. Și o parte din mine se gândește ca să pot cerceta mai târziu și să-mi dau seama, știi, dacă a fost sau nu un urs grizzly. Știi, o parte din mine se gândește la asta. Mă duc să iau camera și în clipa în care mă mișc, în secunda în care mă mișc, aud un fel de bufnitură pe pământ și apoi ca un tren care trece prin pădure spărgând și troznind, îndepărtându-se de mine. Acum, dacă mă uit acum pe hartă și poți să te uiți la asta, uite-te la brațul Toroka, la sud de Homer, Alaska, în Toroka. Mergi până la capăt, pe țărmul de sud, acolo unde râul se varsă. Acolo eram eu. Și dacă te uiți, nu mi-am dat seama unde eram. Era aproape ca un fel de peninsulă. Deci el ar fi mers sau s-ar fi întors în pădurea principală când gonea prin pădure și se îndepărta. Ei bine, e în regulă. Deci asta s-a întâmplat. Și apoi, după aceea, sincer, Robert se trece la mine filmând Survivor Man Bigfoot. Și nu avem timp să trec prin toate acele povești, dar aș vrea să rezum în felul următor. Am început căutând o maimuță mare și inteligentă din pădurile Americii de Nord, iar apoi am început să aud despre lucruri precum călătoria dimensională și extraterestri. Știi? Și apoi mi-am dat seama, wow, capul meu mergea așa, știi? Wow! Credeam că mă implic doar într-un fenomen interesant. Duceți-mă în sălbăticie. S-ar putea să fie niște maimuțe inteligente pe undeva. Asta credeam că o să găsesc. Și acum mă uit la asta. Iar în episodul acela din Texas, poți să vezi că stau lângă un copac așa. Stau rezemat de el și spun: ce avem aici este... Și trec de la o scară la alta și tot ce e între ele. Și am decis chiar atunci și acolo că nu o să fiu băiatul de afiș pentru niciunul dintre voi. Ei bine, asta a fost, băieți. Expediția mea după Bigfoot cu omul supraviețuitor Les Stroud și ceilalți domni din grupul nostru. S-a întâmplat ceva cutremurător în ceea ce privește dovezile? Nu. Dar așa cum a spus Stacy Brown, adevăratul dar al acestei expediții a fost legătura noastră, fraternitatea dintre noi, în scopul comun de a căuta să înțelegem și să ne conectăm cu aceste ființe. Și asta este ceva ce voi purta cu mine pentru tot restul vieții mele. Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog să-i dați un like, să-l distribuiți familiei și prietenilor și să vă abonați la Cabin in the Woods și să apăsați pe clopoțelul de notificări. Dacă vreți să-mi arătați sprijin suplimentar, voi lăsa un link către pagina mea de Patreon în descrierea de mai jos. Acolo puteți primi conținut exclusiv de la mine și o conexiune exclusivă cu mine. Uitați-vă la canalul lui Les Stroud aici pe YouTube, precum și la The Bigfoot Underground, care este canalul lui Stacy Brown. Și verificați Bigfoot Livestream în App Store. Și nu uitați să vă protejați informațiile personale folosind Incogni. 60% reducere la abonamentul anual dacă accesați incogni.com/ sau incogni.com/cabin. Vă mulțumesc din nou că v-ați uitat, băieți. Apreciez cu adevărat că sunteți aici, că dați like, distribuiți și comentați. Și abia aștept să vă văd pe toți în următorul episod aici, la Cabana din Pădure.